Un tânăr de doar 17 ani și-a găsit sfârșitul în ajun de mare sărbătoare la Mănăstirea Putna. Un accident l-a ucis. Adolescentul și-ar fi prins capul între două bare de metal care închideau un lift care căra marfă. Sebastian era elev al seminarului teologic ortodox și ar fi lucrat acolo. Sub protecția anonimatului, un fost elev a dezvăluit că este o practică uzuală ca liceenii să meargă de bunăvoie la Putna ca să muncească. Gabriela Mladin, colega mea, are detalii. Am găsit seminaristul din ea, Sebastian Lungu, în vârstă de 17 ani, a murit la Spitalul de Neurochirurgie din Suceava în urma unor leziuni cerebrale cu care a fost diagnosticat după un accident petrecut în incinta Mănăstirii Putna. Băiatul se afla la mănăstire împreună cu alți patru colegi de la seminarul teologic din Iași pentru hramul Lăcașului de Cult din 15 august, când creștin ortodox și pomenesc adormirea Maicii Domnului. Conform martorilor, seminaristul care ajuta călugării de la bucătăria mănăstirii a coborât într-o pifniță să aducă niște alimente. Tânărul s-a rănit grav după ce și-a prins capul între barele liftului de marfă care deservesc pivnița. Potrivit conducerii seminarului teologic Iași, tânărul care și-a pierdut viața se afla pe cont propriu la mănăstire, elevii fiind în vacanță. Polițiștii anchetează acum cazul, întocmind dosar penal pentru ucidere din culpă. Cu mai multe detalii în legătură cu acest subiect vom reveni însă la ora 16.